Tâlharul, când citești Scriptura Sfântă și rămâi pe gânduri dus, parcă vezi prin ceața vremii cum pe Golgota Iisus înălță spre cer privirea dorului, pironind văzduhul, până proapele căzură peste ochii buni, iar Duhul, deslegat, porni în grabă jos, în închisoarea morții, în șiol să frângă în două, pentru a-i săi zăvorul porții. Și te înalță pe cu gândul în Eden, și vezi în zare o cetate de lumini cu oștiri în sărbătoare. Vezi pe porțile înalte de cleștar dintr-o bucată, heruvim cu patru aripi și cu spada înflăcărată, înălțându-se ca zorii peste floare primăverii. Dar deodată, din trompete, da un lung semnal străjerii, da, departe printre stele, ca un fulger neîntrerupt, un convoi străbat în larguri bolților de resupt. Și curând un cântec falnic, cerul, cerului umplându-l, iată-i, cete după cete, ca nu știe ținându-și rândul. Vin în haine de lumină și se înalță ca un stol zecile de mii de duhuri, ridicate în șor. Izbăvit de sub pedeapsă vine primul om, Adam, apoi Eva, Set și Abel, Noe, Terah, Avram, iată, Isaac și Iacov smulși din lanțurile grele, Iosif, ca o stea scripește între 11 stele, Moise, ușurat de greul ispezilor din Horeb, Iosua stă la dreapta, iar la stângă e Caleb, Gedeon, privind cetatea și oștirea fără număr, și Samson, lăsând să cadă pretele mai jos de omă, David, fericit să uite de păcatele iertate, Solomon și toți urmașii casei binecuvântate, toți profeții și martirii ce au murit frângându-și dorul, de la nepotatul Abel la Ioan Botezător. Iar în fața tuturora, ce luceafăr glorios, umple cerul de lumină și de har victorios. E Iisus, purtând pe frunte diadema de lumini, cu aceea simplitate comportase crengi de spin. E Iisus, cu mâini întinse, într-un gest de razinins, cu aceeași duioșie cum pe cruce le-a întins. Vai, dar poarta cea înaltă dintr-un singur alt creștar, cum își va deschide oare uriașul stăvilar? Până în bolți un glas răsună, larg ca guguitul labei, sus acum voi porți eterne, iată, împăratul slavei. Cine e împăratul slavei? Domnul tare și viteaz, care a biruit în luptă cel mai fioros dumaz. Și târziu, când paradisul s-a închis într-un vuiet lin, printre stele, către poartă, vine încet un biet străin. Ochii lui sunt plini de frică, păr în frunte, fata subtă, peste trupul plin de sânge, poartă o cămașă ruptă. Ce vrei tu? Întrebă unul dintre îngerii stăjeri. Cine ești? Îl mai întrebă scotind cu ochi severi. Eu, răspunse în cel străin bun, copreșit de un uftat. Sunt un păcătos din lume. Nu știu să fi fost păcat, să nu-l fi făcut în viață. Am ucis, am jefuit. De copii m-am prins o vrajă de păcat și de cuțit. Mă țineam ascuns în peșteri și pândeam pe cei băgați. Sângele curgea ca apa, apoi galbeni prădați, mi luau toți cărciumari și femeile pierdute. Și cădeam în zărcăvare între brustul și cucute. La altare n-am dus nici o jertfă, nici o mierlă de când sunt. N-am știut de rugăciune, n-am avut nimic asfânt. O putere, un balaur, în labrânt să beau, să prad. Vai, destul, vorbi străjerul. Locul tău e acolo în iad. Și cu mâna lui întins de arătă în jos în cer, într-o gură de întuneric, flăcări într-un crater. Să uităm de o zi străinului, iar apoi încerc eu tine. Da, acolo, dar ascult. Înainte de a muri, o să-mi fi la moartea cea mai grea, mai blestemată. Țintuit pe lemnul crucii, am văzut, culi de groată, un profet murind alături. Ba mai mult ca un profet, nu era un om din lume, ci, sub fruntea de lament, îi plutea în ochi pace și o dumnezeire în rai. El mi-a spus, privind în față, azi vei fi cu mine în rai. Și acum o întrebare, un cuvânt mi-a răspuns. Dacă tot ce văd era el, nu-i pe aici acel Iisus? O, Iisus, e aici în slavă, tot ce vezi îi aparține. Dar de ce s-a acoperit fața cu hotin? Sau plângi, străine, rogu-te, nu mai au vorbă. Nu știu cum să-ți spun amarul. Dacă e Iisus aici, spune-i că a venit tâlharul. Vino! Poarta e deschisă.
Domnul îi vorbește în prag. Îl privește în întâmplare, pașii în acolo se trag. E Iisus acest arhanghel, în veșminte scripitoare, părul, nu-i a râu, nu-i a lui, nici brâul, nici cămașa din soare. Dar privirea blândă, ochii, el e, cum, dar cine ridică, ochii lui nu pot să creadă. Doamne, smurdar și în zdrențe sunt, eu și sfrâncese vorba mine. E un haine de lumină, e un tâlharul printre sfinți, și luându-l blând cu sine strălucitul voievod, lângă tron ducându-l zise, el mi-a fost întâiul rod. Și acum să știe oricine, că unde a intrat tâlharul, nu-i pe lume om să creadă și să nu-l primească harul. Nu-i păcat pe care Domnul nu și-a pus făgăduința. Unul singur nu se iartă niciodată necredința. Amin.